Și bine m-am regăsit la un nou episod de Rival. Astăzi avem un invitat special care n-a mai apărut pe canal, îl cheamă Matei. Matei, poți să zici ceva? Astăzi vă canale. Da. Live-ul. Și nu trebuie să vă abonați, să apăsați pe buton și dă like. Hai să încercăm să facem victorii. Era să zic victorii real. 7, 6. Să vă abonați pentru a face live de ziua mea. Ok, banăm. Oh. Și mi-am luat Space Stream Mine. Am încercat să fac episod cu el, dar nu m-am auzit episod. Hai. Shorty. Dar Matei, tu nu mai zici nimic? Zic, eu am level 161 și aproape toate armele. Da, el aproape are toate armele, dar de ziua. Dar mai toate și armele, să vedea tot de ziua. Și are bani, sunt fraților. Are bani. Și are foarte mult. Dar cum se numește canalul tău de YouTube, Matei? Se numește Orhidea Spa, da, Orhidea Spa. Abonați la Orhidea Spa. Și găsiți sub numele de Titanii. Titanii cu 2 D. Bă, da, se aude la mine. Pentru meciul ăsta cred că o să vorbesc mai mult pentru că n-am ce să mă concentrez cu ăștia. Tu l-ai luat? Eu credeam că eu l-am luat. Am 0 damage dat. Am 24 damage dat, că l-am dat cu short-ul. Respect. Opa. Cine-a banat Messi? I-au banat. Ei? Bă, copilul ăsta se ascunde de mine. El joacă de pe calculator. Și eu voi mai juca de pe calculator. Lasă. Am făcut 4 chei. Am 27 de chei. Nu se știe, dar în curând se explică să va. Ok, cred că sunt hackeri. Ba nu. Te rog, Arena. Și vom mai filma și cu Vlad Gâdâm.
filmezi videoclipul cu mine? Aha. Pa. Bine că n-a banat sniper. Dar de ce nu banează ăștia sniper? Hai să le punem așa pe linie dreaptă. Mamă, ăștia sunt buni, Matei. Ok, vin. Da, la mine cred că se va mai întâmpla. La ce lag am. Nu, am picat iar. Ba nu. Easy, copile. A picat de bombă. Da, nu prea pot. Ok. Păi nu că le-ai one shot. Asta e one shot. Unde? Bro! Matei, te rog, apără-mă puțin! Apără-mă puțin, Broski. Apără-mă puțin! Nu, să nu dă! Easy! Hai pe ei, da? Oh, nu m-a văzut! Are schimb pe sniper! Da! Da, am tras și eu! Ok, Matei Lochin! Nu mai am schimbări, Broski, nu mai am schimbări. Ăla a fost cap, deci ăla a fost cap. Bro. Ok. Voi sta cu right shield-ul. Da, stai să pun bombițe. Pune-le de pe Și mie. Hai să facem 2 victorii.
bombă! A căzut în bombă! Ei, no way! Uitați-vă, abonați! Dai rematch! Ei, no way că i-am bătut pe ea! Take the el, bă! Tu ai take the el, nu? E ușor, o să mergem pe tablete, bro. Hai! Are gol! Chat, are gol, o să câștigăm mult! Aris, nu trebuie să câștigăm pe gol. Are gol, chat, o să câștigăm o grămadă. Goaște servători. O să câștigăm mult, chat. Chat, loc, chat. De ce-i banat energy? Poate hacker, poate hacker. Actually... Chat, mi-am luat un loadout. Chat, mi-am luat loadout campion. Mi-am luat paintball gun care am boba gun, mi-am luat slingshot care am și pe am luat și am... Câștigăm o grămadă, câștigăm mult dacă îi batem pe slabii ăștia.